Bun, astăzi vom desfacheta memoria de la Kingmax de tip DDR3 de 2 GB, latența CL9, care funcționează la 1600 de MHz. Memoria poate veni cu latența CL7, cantitatea memoriei de 1 GB, 2 GB sau 4 GB și frecvența 1600 sau 2000 de MHz. Acesta este ambalajul în care vine. Pe spatele acestuia găsim niște specificații ale memoriei, cum ar fi 240 de pin DDR3, viteza memoriei de 1600 sau 2000 de MHz, lățimea de bandă 12,8 GB pe secundă la 1600 MHz și 16 GB pe secundă la 2000 de MHz. De asemenea și voltajul la care funcționează memoria, cuprins între 1,5 și 1,9 V. Aceste specificații se găsesc în mai multe limbi aici. Să vedem cum arată memoria propriu-zisă. Aceasta este memoria. Are un radiator destul de înalt, care își face treaba cu brio. Memoriile au performanțe sporite în overclock. Aici găsim specificațiile și codul de bare al memoriei. Așa. Iar aici avem niște detalii despre mai multe tipuri de memorii, cum ar fi cele DDR3, DDR2 și DDR, pentru notebook-uri și desktop-uri și serveruri. Aici avem niște mici instrucțiuni, iar aici detaliile în care este aprobată garanția, scrise de asemenea în mai multe limbi. Acesta a fost unboxing-ul, vă mulțumesc pentru vizionare.